Și de ce nu cred că viața e un vis? Pentru că dacă ar fi un vis, ar trebui să putem să facem și în viața reală ceea ce putem să facem și în vis, nu? Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Înainte de toate, sper că se aude și se vede bine. Strada asta de aici e în lucru și sper că nu se aude prea mult zgomot de afară. Bun, mai trebuie să mai fac un singur lucru înainte să încep. M-ați tot văzut în training, o să mă schimb și o să o fac chiar acum. Gata. Bun, hai să dăm drumul și să vorbim despre visele lucide. Înainte de toate vreau să-ți spun că în acest videoclip mă voi concentra mai mult pe experiența mea și mai puțin pe cum să ai vise lucide, ce semnificație au visele, genul ăla de subiectele de la televizor care prind și la care se uită mulți oameni. Dar o să fie un video interesant și ăsta, chiar dacă e cu experiența mea. De fapt, asta o să-l fac interesant, experiența mea. Voi vorbi totuși și despre aceste subiecte, ca să-ți spun pe scurt despre ce o să vorbim. Va fi așa, ce este un vis lucid, ce am făcut eu ca să am vise lucide, ce fel de vise am eu, cum îmi dau seama dacă visez, ce se întâmplă dacă îți vine să-ți faci nevoile într-un vis lucid, poate fi viața un vis lucid, ce semnificație au visele și câteva concluzii. Bun, ce este un vis lucid? Un vis lucid e atunci când îți dai seama că ești într-un vis, știi că visezi și preiei controlul. Dacă, de exemplu, visezi că mergi pe stradă spre locul de muncă, să zicem, poți să preiei controlul și să-ți schimbi direcția, să te duci la, nu știu, Disneyland, oriunde vrei tu. Cam asta e pe scurt ce e un vis lucid. Cea mai mișto chestie e că ai controlul asupra oamenilor, asupra mediului, poți să schimbi tu tot ce vrei acolo. Cam asta, în funcție de cât de priceput ești, ca să zic așa, cât de experiență ai cu visele lucide. Înainte de a vorbi mai multe despre ele, vreau să zic care sunt beneficiile și riscurile, că sunt și niște riscuri aici, de a avea un astfel de vis. În primul rând, de distractiv, clar. Să te visezi că zbori e foarte distractiv, că asta nu poți să faci în viața reală. Dacă e genul creativ, poate duce la idei noi. De asemenea, te poate face mai reflectiv asupra propriei persoane și asupra vieții. Poți să-ți învingi anxietatea sau, dacă, de exemplu, în viața reală ai un dușman, să zicem, în vis poți să-l învingi. Ia acest vis lucid ca un teren de joacă în care poți să faci tot ce nu poți să faci în realitate sau tot ce poți să faci în realitate, în vis lucid poți să faci chiar mai mult de atât. Bun, hai să vedem care sunt și riscurile asociate. În primul rând, visul lucid e safe, e sigur, adică nu ți se poate întâmpla mai nimic și în viața reală. Dar sunt câteva riscuri asociate cu persoanele care au probleme mentale, care au anumite boli, suferă de anumite condiții. De exemplu, dacă suferi de tulburare borderline, îți poate fi greu atunci când te trezești să faci diferența între vis și realitate. Practic, un vis lucid îți sporește confuzia de a face diferența dintre vis și realitate și poate avea consecințe în viața reală din punctul ăsta de vedere. De asemenea, poți să paralizezi, dar nu de tot. Ai o paralizie a corpului temporară atunci când ești între starea de somn și starea de veche. Pe timpul somnului, oricum, toți suntem paralizați, pentru că ca să putem visa trebuie să fim astfel. Dar paralizia temporară a corpului între starea de somn și starea de veche, când tu ești treaz, ești conștient, dar totuși nu poți mișca corpului, este un efect negativ. Nu e mișto să-l ai. De asemenea, în visele lucide poți să experimentezi tristețea și durerea chiar. Am visat că am fost mușcat de un câine și am simțit chiar durerea în vis. Era foarte real. Și un alt risc este dorința de a rămâne în vis. Îți place atât de mult acolo încât vrei să te mai trezești și atunci vrei să rămâi în vis. Toate că nu o să se întâmple la nesfârșit chestia asta, tot te trezești până la urmă. Astea sunt riscurile și beneficiile. Hai să zic ce am făcut eu ca să le am. Pe net o să găsiți mai multe metode de a avea astfel de vise, sunt inclusiv pastile de vise lucide, pe bune, pastile, nu cred în ele, nu știu, mă rog, ca idee. Eu am 3 metode, să le zic așa. Țin un jurnal, fac meditație și vizualizez. De prin 2017 m-am hotărât să țin un jurnal. La sfârșitul zilei trec cele mai importante chestii de peste zi. Uneori notez și visele pe care le-am avut în noaptea precedentă și da, cred că ajută și chestia asta.
Meditație am peste 50 de ore, cred. 3000 de minute doar într-o singură aplicație de meditat, deci cred că și asta ajută. Dar meditația nu o fac specific pentru vise lucide, o fac pentru că de multe ori am probleme de a adormi, adorm mai greu. Și vizualizare, eu oricum sunt o persoană creativă și meseria, profesia mea mă face să trebuiască să-mi imaginez lucruri, să văd cum ar arăta un site cu o anumită culoare, să văd cum ar arăta un banner cu un anumit element grafic. Deci oricum eu foarte mult am capacitatea de a vizualiza, dar uneori ascult și povești de adormit oamenii mari și vizualizez ce mi se povestește. Deci probabil astea trei metode m-au ajutat pe mine să am vise lucide. Și faptul că citesc mult, mă uit la multe filme, sunt mai introspect și mă gândesc foarte mult la persoana mea și la univers și la care e rostul nostru aici. Mă rog, sunt mai multe. Ce fel de vise am eu? În principal, zburat și făcut orice îmi trece prin cap, dar în principal astea. Cele mai faine vise sunt alea în care îmi îndeplinesc obiectivele din viața reală. De exemplu, într-un vis m-am simțit foarte fain când eram într-o clasă, țineam un speech, un discurs multor oameni și la sfârșit aceștia s-au ridicat în picioare, toți mă aplaudau și mă aclamau, știi? A fost o senzație foarte mișto. În altele visez cum sunt cu anumite fete, cu care poate n-am reușit să fiu în viața reală, iar în altele pur și simplu mă bucur de senzația de a zbura. De multe ori după un astfel de vis mă trezesc foarte inspirat, foarte cu chef de viață și ziua respectivă mă simt foarte fericit. Dar se întâmplă și reversul medaliei atunci când am coșmaruri și sunt lucide și nu pot să înving răul și mă trezesc transpirat, cu inima palpitând și nu e o senzație chiar mișto. Se întâmplă și din astea. Cum îmi dau seama că visez? Mă uit după persoane, locuri, clădiri care n-ar trebui să fie acolo unde sunt în vis. De exemplu, într-un vis am visat că sunt în vizită la Iași și știam eu că acolo blocurile trebuie să fie toate gri, de exemplu, și acolo erau colorate în vis și mi-am dat seama, clar, ăsta e un vis și de acolo am preluat controlul și am făcut ce am vrut eu în visul respectiv. Pot să mă mai ating, de exemplu, să văd dacă îmi trece degetul prin palmă, știi? Dacă îmi trece degetul prin palmă în vis, e clar că visez. Și cam astea, adică sunt neconcordanțe între vis și realitate și atunci îmi dau seama că visez. O întrebare pe care am văzut-o și pe internet, ce se întâmplă dacă îți faci nevoile într-un vis lucid? Dacă îți faci nevoile, s-ar putea să ți le faci în realitate. Eu nu mi le-am făcut și în realitate, am visat că le fac, dar în realitate nu. Bun, o altă întrebare pe care am regăsit-o e, poate fi viața un vis? Nu am de unde să știu chestia asta, dar pot să-ți spun părerea mea. Nu cred că viața este un vis, ca să zic de la început. De exemplu, Einstein credea că timpul este o iluzie. Trecutul, prezentul și viitorul nu este altceva decât o iluzie. Și că, de fapt, mișcarea planetelor, mișcarea noastră dau această iluzie. Bun, și de ce nu cred că viața e un vis? Pentru că dacă ar fi un vis, ar trebui să putem să facem și în viața reală ceea ce putem să facem și în vis, nu? Ei bine, eu nu pot să zbor în viața reală, așa că nu cred că viața este un vis. Cel puțin nu genul de vis pe care le avem în somn. Ce semnificații au visele? Multe. Dacă dai o căutare pe internet, o să găsești multe rezultate, dar nu o să intru decât în două semnificații. Semnificația zborului și a căderii în vis. Atunci când zbori, se zice că ești pregătit să iei decizii importante sau vrei să scapi de problemele tale. Iar atunci când cazi în vis, se zice că ai scăpat de sub control anumite părți din viața ta. Și ca să zic mai concret, am visat, eu visez mult că zbor în vis și acum vreo 2 ani chiar am crezut că sunt în pragul unei decizii, de a lua o decizie importantă. Câștigasem o subvenție, o finanțare pentru o idee de afacere de multe mii de euro și am ales să cred în chestia asta, că uite, visez că zbor și mi se și întâmplă să iau o decizie importantă. Foarte pe scurt, n-am mai ales să primesc finanțarea pentru ideea mea de afacere și am renunțat la subvenție, am renunțat la afacere, o să vă povestesc în alt video poate despre asta. Dacă e o decizie bună sau nu, cu siguranță a fost importantă și cred că este și bună, pentru că uitându-mă la ce se întâmplă acum cu pandemia asta, nu cred că e cel mai potrivit moment acum să fie avut o afacere, așa că cred că a fost și o decizie importantă și una bună. Bun,
ca niște concluzii, majoritatea viselor nu au nicio semnificație, decât dacă alegi tu să le dai una și asta îți poate influența și deciziile din viața reală. Totuși, visul lucid nu e altceva decât ca și cum ai vedea un film sau ai juca un joc, doar că poate mai edificator. Bun, folosește-te de visele astea lucide să încerci în vis ce ai vrea să încerci în realitate. Vezi cum te simți în vis și dacă îți place, fă-o și în realitate sau nu. Depinde de tine. Cam asta a fost. Nu uitați să vă abonați, dați un like, am văzut că mai sunt câteva like-uri timide, dar sunt bune și alea, sunt foarte bune de fapt, pentru că știu că nu vorbesc singur și mă ascultă cineva. Așa că like, share, subscribe și intrați și pe psychotics.wordpress.com. Scriu și acolo chestii pe care nu le vedeți aici pe vlog, așa că dați un click și acolo. Verificați și descrierea pentru detalii. Un lasă-mi și un comentariu, scrie-mi acolo dacă tu ai vise lucide și ce visezi într-un astfel de vis. Chiar sunt curios. Până data viitoare, pa!